Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile generale pentru vibrația lui 26. Luați de aici lucrurile cu care rezonați, ce nu să lăsați deoparte. Așa cum am spus în emisiunile trecute, fetița mea este acasă, nu a mers la grădiniță pentru că este un pic răcită și ca orice copil mai mic are nevoie de atenție în mod deosebit. Am cam 30 de minute la dispoziție până ce se trezește să vin alături de voi. Am vrut inițial să nu vin, doar că am zis, hai mai bine fac 2 într-1, așa la promoție. Voi veți ști dacă rezonați cu mesajele sau nu. Eu vă spun că în fiecare citire din aceasta lucrurile sunt foarte, foarte bine structurate și că, din punctul meu de vedere, este imposibil să nu rezonez cu ceva anume. Sigur că există și cazuri în care frecvențele noastre nu se întâlnesc și sunt în regulă cu asta. Astăzi vorbim despre numărul 26 și ca să vă fac o bucurie am adus cartea răspunsurilor. Voi, între timp, până ce vă povestesc, vă gândiți la o întrebare, eu vă arăt ce ne spune energia. Numărul 26 sau invizibilitatea. Sunt un nimeni, dar știți că aici în Sunt un nimeni este o poveste foarte profundă și complexă. Voi face referire la filmul Urzeala tronurilor, care a fost acum ceva timp pe micile ecrane și sigur că există și niște cărți scrise. Acolo există un personaj, Aria, o fetiță, care s-a antrenat de-a lungul timpului, a fost îndepărtată de familia sa prin niște conjuncturi nefericite și în timp ce ea s-a antrenat a ajuns la acea capacitate interioară de a avea, o superputere activată și fix despre asta vorbea. Cine ești? Sunt nimeni. Și prin faptul că ea era nimeni, a avut o extremă putere să înlăture din viața celor prezenți în cărțile respective cel mai mare pericol pe care ei îl înfruntau la momentul respectiv. 26 vine și cu invizibilitate, exact așa cum am spus de-a lungul emisiunilor. Nu trebuie să știe nimeni ce faceți voi, nu trebuie să știe nimeni ce se întâmplă în viețile voastre, sau fă bine și nu spune oamenilor despre asta, sau pur și simplu ai acea capacitate și superputere ca un fel de mantie a invizibilității, să vezi ce se întâmplă în jurul tău, dar ceilalți să nu te vadă sau să nu vadă. Și tu pur și simplu să prinzi un fir, o idee genială, ceva foarte util pentru tine în această perioadă. Întorcându-mă la tarot, avem judecata și îndrăgostiții, pot fi reconcilieri de tot soiul, pot fi momente de liniște în relațiile interpersonale de tot felul. Poate fi vorba despre a reconsidera ceva, o alegere făcută anterior, asupra căreia să revii acum. Este o foarte bună oportunitate să-ți găsești liniștea, mai ales dacă te apasă ceva la nivel sufletesc. Vă puneți întrebarea să vedem ce ne spune energia, iar eu vă arăt ce ne transmite ca răspuns. Ai nevoie de adaptare. Trebuie să te integrezi cumva. Sau este nevoie de o perioadă de integrare, de acomodare. Exact așa. Interesant răspunsul. Dacă, nu știu, aveți ceva pe suflet, necesită timp pentru ca lucrurile să se desfășoare către direcția pe care voi o doriți. Să vedem ce ne spune oracolul. Am început să lucrez la zodiile voastre, să fac schițele, pentru că trebuie să ridic hărți pentru fiecare semn astrologic în parte. Nu am nici cea mai vagă idee când voi reuși să le postez. Sunt în lucru, dacă nu reușesc, vă anunț eu. Planul este să o fac, să le lucrez. 30 și curajul. Vedeți, are acest felinar în mână și este o undă de lumină, o undă de încredere. Aveți vizibilitate acolo unde alții nu au. Vă prindeți voi de ceva foarte interesant zilele acestea. Accesați o informație la care alții nu au acces sau pur și simplu înțelegeți ceva de mare impact pentru voi. De asemenea, luați în considerare și faptul că eu nu am răspunsurile pentru toată lumea. Nu sunt eu cea care a creat lumea în care trăim. Eu sunt doar un om care vrea să transmită din experiența de viață și din studiul meu aprofundat ceea ce poate și ceea ce crede, pentru ca
vouă să vă fie de ajutor. Dacă nu vă este de ajutor, atunci îmi pare rău, nu sunt eu persoana potrivită pentru voi. Și aici avem numărul 1, cineva care te-a trădat. Descoperi o trădare sau descoperi o neregulă într-un contract, într-o factură, undeva unde tu trebuie să faci o plată, într-o conversație cu cineva. Te prinzi, simți pur și simplu gut feeling, senzația aceea foarte puternică. Tu știi cum stau de fapt lucrurile. Poți să acționezi în consecință, îți trebuie curaj să spui lucrurilor pe nume. Și numărul 30 este împărăteasa, poate fi ceva legat de tot ce ai tu mai bun pe lume, toate speranțele tale, toate ideile tale, toată încrederea ta a fost pusă în ceva, să ai curaj acum, să o iei de la început, să spui lucrurilor pe nume sau să te eliberezi de o povară foarte grea. Cât de ușor poți fi învățat de alții. Numărul 9 este o închidere de capitol. Poate fi vorba despre o situație în care tu ai avut ceva de suferit, nu a ieșit bine pentru tine o poveste aici și acum ai această ocazie formidabilă să reglezi ceva, să închei ceva, să finalizezi ceva și să înveți din propria ta experiență de viață. Fantastică, fantastică energia. Eremitul, vezi? Invizibilitate, să te retragi, tu singur vei înțelege niște lucruri foarte, foarte faine. Și ajutor, numărul 2. Te poți sfătui cu cineva sau cineva care anterior ți-a greșit, îți cere acum ajutorul. Mai poate fi vorba despre faptul că trecutul pe tine acum te învață ce ai de făcut în momentul prezent pentru a putea proiecta un viitor diferit. Tot tu, varianta din trecut, versiunea ta anterioară, te ajuți pe tine, versiunea ta din momentul prezent, să schimbi niște lucruri. Ești mână în mână, sunt mâinile tale, stânga și dreapta. Cumva se aliniază ceva, știți vorba, nu știe stânga ce face dreapta. Acum cumva bați palma, aplauzi, uite, te bucuri de ceva, ai o reușită. Mergem scurt așa, cât se poate. Uite, eviți un turn, ceva financiar sau ceva legat de familie. Eviți ceva. Nu știu dacă ați văzut și dacă n-ați văzut vă spun eu acum, pentru că mai mult ca sigur apare știrea aceasta. Un anume telescop, James Webb, căutați voi pe internet ca să nu mi se filtreze mie aici informația, a descoperit o masă, un obiect neidentificat care se apropie de Pământ. Ce vă recomand când apar acest gen de știri? Să discerneți foarte bine informația. Până la urmă, dacă ne lovește așa ceva și dacă suntem preveniți, unde să ne ducem? Dar discerneți foarte bine informația. Regina de monede, stabilitate. Regele de monede, cavalerul de bâte și turnul. Mai luăm una. Și în altul preot. Poate fi ceva ce are legătură cu viața ta. O veste total neașteptată. Ceva ce îți schimbă rutina, interferează cu planurile tale în această perioadă. Poate fi vorba despre o informație pe care o afli acum, care evită o catastrofă, eviți ceva, reușești să salvezi ceva. Poate fi vorba despre faptul că poți găsi niște lucruri pierdute, poate fi vorba despre faptul că poți revendica ceva pentru că ai tot dreptul, poate fi vorba despre o veste care în primă fază să te șocheze în legătură cu niște autorități, poate fi vorba despre faptul că acum ai curaj să înfrunți o problemă, o provocare, o autoritate, un șef, o șefă, nici nu contează pe cine, pe cineva care social îți este ție cumva superior și înainte nu aveai acces să-i te adresezi instituției sau persoanei respective. Poate fi vorba despre ceva fulgerător așa, despre o ruptură, despre te miri ce prin lumea asta se mai întâmplă, pentru că sunt tot soiul de evenimente foarte ciudate, foarte dubioase, despre care vorbim altă dată. La tine în casă, aici,
Cumva s-ar putea cineva să te fi dominat o perioadă de timp sau pur și simplu lucrurile să fi fost atât de împământate într-o anume rutină încât a venit momentul să schimbi ceva anume pentru a ieși dintr-un impas. Poate fi vorba aici despre ceva ce are legătură cu spiritualitatea, credința, cu un mentor care te șochează. Sunt și vești bune, pe de altă parte. Îți sare în ajutor cineva de nădejde, cineva care știe prin ce ai trecut, este cineva acolo alături de tine, fie o asociație non-profit, fie o organizație din aceasta caritabilă, fie cineva care are putere, care are și prestigiu și te ajută pe tine, te ajută în mod direct pe tine și pe familia ta să duci la bun sfârșit niște planuri. Poate fi vorba despre faptul că astăzi ai o conștientizare foarte, foarte puternică despre viața ta la orice nivel, când vine vorba despre trecutul tău, exact cum am spus, înveți ceva. Se poate întâmpla orice astăzi, nu știu de ce mă uit destul de predominant așa, la arhetipul Fecioarei, îl vedeam aici în talismane, deci este ceva cu arhetipul Fecioarei și am avut zilele trecute în astrogramă un trapez care înseamnă în astrologie, o anume încărcătură deosebită. Îl avem pe Mercur în opoziție cu Neptun și avem aici implicat de asemenea arhetipul plutonian și uranian, adică și pe Pluton și pe Uranus, ceva ce ține de resursele tale materiale, de casă, ceva ce ține de trecutul tău. Este aici o chestie care te apasă și poate bubui, da? Pentru că emoțional avem acolo foarte multă energie cardinală cu Marte în Rac. Ar putea să fie chestii pe care ți le amintești, că cineva te-a trădat, diferite persoane ți-au făcut anumite lucruri, sau poate fi vorba despre nervi, nervozitate, să aveți grijă și să fiți preveniți. Eu vă spun că absolut orice trăiește omul poate fi prevenit, evitat și nu pentru că știe omul, ci pentru că omul se poate educa, poate să-și deschidă mintea, poate să-și corecteze percepția, poate deveni înțelept. Dacă noi persistăm în aceeași abordare și o ținem pe a noastră așa, aceeași narativă zilnic, nu există evoluție, nu există schimbare de viață, nu pentru că spun eu, ci așa este construit creierul nostru. Poate fi vorba despre o veste, despre un cuplu, ceva ce ține de mașina voastră. Atenție la mașină, atenție la tot ce ține de zona aceasta rutieră, cum conduceți, pe unde conduceți. Nouă de bâte, uite, primește ajutor. Primește ajutor. Dacă ești singur, să știi că poți cunoaște pe cineva, doar că aici ai avut un șoc și șocul acesta ar trebui să te învețe ceva. Lasă durerea din trecut în spate. E adevărat că oamenii se conectează prin durerea lor, dar în egală măsură trebuie să, uite, să progresezi, să mergi înainte. Un ochi râde, altul plânge. Este ca și când ceva te trage în trecut, deși tu conștient știi că trebuie să faci un pas înainte. Aici este progres. Cineva care poate fi oprit la timp. Poți opri pe cineva la timp. Poate ai niște regrete că nu ai făcut ceva anume. Regretele respective trebuie înțelese și acceptate. Mergi mai departe. Poate fi vorba aici despre cineva foarte arogant care astăzi își calcă peste mândrie, trece peste ego și recunoaște niște lucruri care te privesc în mod direct și roata destinului. Un eveniment fericit. Vezi, uite, turnul ăsta te zguduie puțin pentru că așa ajungi tu în locul potrivit pentru tine. Cumva se transformă ziua din acea dorință de a spune, de a face ceva anume, te vei retrage cumva, sau așa ar fi indicat, pentru că așa vei înțelege mai bine niște lucruri. Este un impuls. Această zi stă sub impulsul mândriei. Ți arăt eu ție, îți spun eu ție, știu eu mai bine, de la lucruri mici și mărunte, așa. Retrage-te puțin și vei vedea că nu trebuie să câștigi fiecare luptă, ci important este războiul. Și moartea, se schimbă ceva. Poate fi, exact cum am spus, vreo chestie care ține de cineva, dar este o persoană matură,
O persoană, nu știu, care a avut ceva provocări de sănătate anterior sau poate fi vorba despre o uniune, despre o împăcare. Ceva se sudează aici foarte, foarte puternic și totul se întâmplă foarte repede, neașteptat. Pot fi chestiuni juridice, pot fi chestiuni care țin de planul financiar. În zona financiară nu pierzi nimic. Acesta este mesajul. Poate fi o schimbare, ceva vești la locul de muncă, noutăți care nu-ți plac, care te frământă. Nu pierzi nimic. Se reglează lucrurile. Nu ai cum să controlezi tu niște evenimente anume, dar se vor regla de la sine. Se schimbă ceva și se schimbă în bine. Medical vorbind, este vorba despre tot ceea ce ține de cele 5 simțuri. Poate fi orice. Aveți grijă că s-a dat drumul la virus. Am spus și o să repet, indiferent că există medicina, nu există virus. Virus există în tehnologia informației, în IT, acolo unde am lucrat eu. Când auzi ceva, te virusezi. Există bacterii, există microbe, există. Totul la nivel celular. În funcție de ce auzi, te virusezi sau nu. Sunt cele 5 legi biologice despre care se vorbește în noua medicină germanică. Cu iubire treci marea, exact așa. Cu iubire, cu înțelegere te vindeci. Aici cineva se poate vindeca. Nu depune armele, nu pica în genunchi, nu te lăsa, nu știu, corupt de virusii aceștia. Nu te da bătut, pentru că apare șansa ta, ai drumul tău, se remediază ceva. Ia uite, noroc. De 2 ori noroc și iubire. Poate fi că întâlnești pe cineva fulgerător, realmente fulgerător. Poate fi vorba că nu credeam că mai este o șansă sau auzi ceva care te șochează și până la urma urmei, totuși lucrurile nu sunt atât de complicate pe cât par. Poate fi vorba despre un restaurant, poate fi vorba despre o fabrică, poate fi vorba despre ceva ce crezi tu că se închide, că nu mai merge. Mai merge, mai caută, mai cercetează, nu te da bătut. Lasă în urmă aceste lucruri. Îți trebuie curaj să te îndepărtezi de ceva vechi. Nu faci pasul pentru nimeni altcineva decât pentru tine. Nu ține la răzbunare, nu ține la furie, pentru că nu doare pe nimeni altcineva decât pe tine. Uși închise, o iei de la început. S-a închis ceva, se deschide altceva. Uite, fix aici. Începe ceva nou pentru tine. Și vorbim aici despre oportunități de loc de muncă, oportunități de relații, oportunități de revenire, de recuperare a unor bunuri. Închideți ușa noaptea, să nu uitați ușa deschisă sau atenție la lăsat cheile în mașină, dacă sunteți grăbiți. Și statut social. 26. Invizibilitate și mândrie. Lăsați lucrurile să se aranjeze, nu trebuie să demonstrați nimic nimănui. Contează cât de bun ești, cât de, nu știu, multe defecte ai. Statut social este ceva legat de casa 10, un șef, o șefă, ceva legat de autorități, ceva legat de imaginea publică, statutul social. Poate fi vorba despre un act, despre o căsnicie, despre un act care inițial crezi că se rupe, dar nu se rupe. Despre o revendicare, despre o restaurare de monumente vechi, despre o renovare a unei case vechi. Toate aceste lucruri se pot face. Și despre niște chestii care au legătură cu societatea. Că ni se spun verzi și uscate și parteneriate. Îți unești forțele cu cineva. Win-win. Este bine pentru toată lumea. Asta este tema zilei. Și prioritizează conexiunile, exact cum am spus. Astăzi spui gata. Gata, eu pot. Dar ce eu nu pot? Sigur că pot. Exact așa este ziua aceasta pentru tine. Hai să vedem și talismanele. Sau așa ar trebui să fie și uite, te încurajez să faci acest lucru. Ce? De ce? Tu nu poți? Poți. Ia să culegem ce a căzut pe aici. A căzut pe jos fix ancora. Îți este teamă că ceva îți scapă printre degete. Stai liniștit. Lucrurile se rezolvă, te vei bucura. Uite,
Te vei trezi din această poveste, din această angoasă și te vei bucura. Lasă lucrurile să curgă de la sine și bucură-te pentru ce ai. Gândește-te, ok, dacă îmi pierd locul de muncă, păi sunt sănătos, sunt inteligent, pot să-mi găsesc altceva. Nu este ultimul loc de muncă din această lume. Coincidență, în sensul că cineva rezonează cu tine, rezonezi cu cineva, ai o discuție foarte armonioasă, afli o veste foarte bună, care ți aduce ție satisfacție, la ora potrivită. Poate fi vorba despre o însănătoșire a cuiva la nivel de sănătate, poate fi vorba despre tot ce ține de mediul acesta, Horeca, restaurante, ospitalitate, zone de curățenie, sau poate fi vorba despre faptul că ceva devine foarte stabil. Te îngrijorezi pentru viața ta la nivel de rutină, doar că asta îți va aduce stres în stomac. Atenție la lucrurile acestea. Se remediază ceva. Tu ești constant nebun după tine. Cineva te va găsi fascinant astăzi sau te găsește, nu astăzi. Dacă te gândești la cineva anume, omul respectiv, unde tu ai acum, dar acum, nu vreo relație, nu ceva de genul acesta, îți soarbe cuvintele. Nu te îndoi. Ai făcut o impresie bună, exact așa. Prietenii relaxați, te ajută un prieten sau poate fi vorba despre faptul că tu ai pus mai mult suflet într-o relație, o anume persoană, un prieten, a tratat lucrurile mai superficial. Gata. Să plece, toată lumea să-și vadă de treaba sa. Ai chintă royală. Și aici avem temperanța. Liniștit le duci pe toate. Sau nu risca. Nu paria tot ce ai pe ceva anume. Nu pune toți banii în aceeași direcție. Ceva legat de coloana vertebrală sau este vorba despre numărul 33 și 3 plus 3 fac 6. O chestie care se rezolvă. Uite aici, mașina. Atenție la mașină sau atenție mai ales cei care stați foarte mult timp pe scaun. Atenție la sedentarism. Respiri ușurat, scapi de ceva ce te-a stresat. Scapi de ceva și vei putea avansa. Răbdare, trece. Uite, până în iarnă totul se reface. Este aici vorba și despre credință, este aici vorba și despre relația cu tribul tău, cu familia ta, cu al tău copil. 2 plus 2 fac 4, 22 număr maestru. Nu te da bătut. Continuă să faci ceea ce faci. Este doar o perioadă. Continuă, nu te lăsa, continuă. Succes, bani și fericire. Nu te lăsa. Ori intri într-un parteneriat, nou loc de muncă, nouă relație, ori se schimbă ceva la tine în casă. Lucrurile vor tinde să evolueze, pentru că nu au cum să rămână la fel. Doar că tu le dai tonul. Achizi niște datorii, rezolvi niște chestii cu banii. Uite, prosperitate, porumbul și casă, pământ. O investiție foarte bună acum. În pământ. Acționează precum un copil, în sensul bun. Copiii când se uită la ei în oglindă, se văd minunați, fantastici, nu există termen de comparație, nu un vocabular. Deci ei nu au învățat, nu au fost programați să creadă despre sine tot ce este mai rău în această lume. Fii ca un copil. O nouă șansă, o bucurie de copil. Uite, o nouă șansă, noroc, foarte mult noroc. Ești ajutat din planul acesta eteric. O călătorie, un drum reușit, o inimă bună, o inimă plină, o satisfacție personală foarte mare. Pești și Saturn, avem temperanța aici la 14 grade, ceva se reia, se curăță ceva din trecutul tău, ai ocazia să revii asupra unor lucruri sau să elimini niște regrete. Nu mai regreta ceva. Mergi înainte, mergi înainte. Inițialele sunt CFHRP. Ceva ce te frapează, o veste, vezi, o veste, afli ceva. Ori cineva divorțează și tu afli vreun fost, vreo fostă, ori, nu știu, se întâmplă ceva, dar ceva ce pentru tine este benefic. Îți demonstrează ceva. O veste care îți demonstrează ceva, ți aduce liniște.
RH-ul, niște analize de sânge pe care le faci sau citești niște analize de sânge, orice s-ar întâmpla acolo, nu te îngrijora. Nu te îngrijora, ești un computer fenomenal. Corpul tău este un computer fenomenal. Dacă tu îi dai comanda boală, îți arată. Dacă tu îi dai comanda vindecare, chiar dacă mai greu, pentru că e mai greu să scrie acolo, se însănătoșește. Cineva te întreabă ce faci. Apare cineva din senin, este ceva absolut neașteptat. Nu te așteptai sub această idee de invizibilitate. N-am văzut chestia asta venind către mine. Nici nu mi-am imaginat, nici nu mă gândeam că se poate așa ceva. Recall healing. Pentru cei care aveți diverse afecțiuni. Recall healing este o tehnică. Gerard, am uitat cum îl cheamă pe domnul respectiv, care a patentat-o, inventat-o, nici nu știu cum să-i spun, care spune că tot timpul cauza emoțională este de fapt ceea ce noi somatizăm și ceea ce corpul nostru ne arată. Există cărți, materiale, puteți să le găsiți pe internet, să le cumpărați și așa mai departe. PR. Cineva te ajută, îți spune o vorbă bună astăzi. Este aici Elveția. Sau ar trebui să menții o poziție de neutralitate, să nu te enervezi, să nu te bucuri, să fii cumva foarte obiectiv. Să-ți păstrezi calmul. Și din nou Horeca, ceva din industria aceasta, restaurante, chestii de genul acesta. Și aici îl avem pe Pif și pe Hercule. Ai putere și să știi că de-a lungul timpului oamenii nu au crezut în tine. Atunci când cineva îți spune, nu se poate, ești nebun. Da, atunci să faci. Atunci fă ceea ce tu visezi, ceea ce tu crezi, ceea ce tu știi că poți să faci. Vă mulțumesc tare mult! Mă retrag, să ne auzim cu bine și data viitoare, sănătoși, să fiți iubiți, să fiți și bucuroși. Pa, pa!